La ce te gândești prima dată când auzi cuvântul proteine? Poate la pui, iaurt, ouă sau direct la mușchi mari și bine definiți. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. În acest video îți voi dezvălui câteva metode eficiente cu ajutorul cărora îți vei crește consumul de proteine. Dar înainte de a începe, nu uita să apeși pe subscribe. Proteinele sunt responsabile pentru numeroase procese esențiale din corp, care te ajută să te saturi când mănânci, să pui masă musculară, să-ți dezvolți forța și pot contribui chiar la slăbire. De aceea nu este de mirare că tot mai mulți oameni sunt interesați să aibă în alimentație o cantitate consistentă de proteine. Iată ce trebuie să faci ca să mănânci mai multe proteine. Introdu noi surse în dieta ta. Pe lângă sursele arhicunoscute de proteine, cum sunt carnea, peștele, ouăle, lactatele, proteinele se ascund și în produse vegetale, de exemplu tofu, linte, fasole, năut, edamame, soia, drojdie inactivă, arahide, migdale și semințe. Deși incomplete, proteinele vegetale sunt valoroase pentru organism și le poți include în alimentație pentru a completa și varia aportul de proteine de origine animală. Când vine vorba de proteinele animale, orientează-te către alimente cu un conținut mai redus de grăsimi saturate. Alege mușchiul de porc în loc de tradiționala ceafă și dă deoparte pielea de pe curcan sau pui. Asta ca și inima ta să fie fericită, nu doar papilele gustative. Organizează-ți mesele în jurul proteinelor. Împarte cantitatea de proteine pe care vrei să o consumi pe durata întregii zile. Când decizi ce vei mânca, ia în calcul prima dată sursele de proteine și de-abia apoi carbohidrații și grăsimile. Crește porția de proteine din farfurie și, de exemplu, dacă de obicei mâncai un ou, acum alege două. În loc de o bucată de carne de pui, servește o bucată și jumătate. Ține cont că vor fi calorii în plus, deci atenție și la acest aspect. Poți reduce din garnituri sau din gustări. Presară semințe și nuci în supe, salate și alte feluri de mâncare. Nu doar că vei consuma mai multe proteine fără prea mare efort, dar vor contribui la gust și textură. Drojdie inactivă are o aromă plăcută de brânză, iar semințele de dovleac, floarea soarelui, chia și cânepă, migdalele, alunele, fisticul și nucile vin cu grăsimi sănătoase. 28 de grame de migdale, adică o porție, au 6 grame de proteine pe lângă fibre și magneziu, iar 50 de grame de chia au 8 grame de proteine. Alege quinoa în loc de orez sau paste. Pentru unele mese poți înlocui orezul sau pastele cu quinoa în diferitele ei variante, albă, roșie, neagră. 100 de grame de quinoa gătită conține 4,4 grame de proteine, în timp ce aceeași cantitate de orez alb gătit are doar jumătate. Cuscus și amarant sunt și ele alternative mai proteice pentru salată, pilaf sau garnitură. Nu uita să le gătești bine sau să le moi înainte să le gătești pentru a crește biodisponibilitatea mineralelor. Profită de conservele de pește. Conservele de pește, de exemplu macro, ton, sardine sau herring, sunt o sursă de proteine foarte la îndemână, de adăugat în salate, omlete, sandwich-uri, paste sau de servit cu biscuiți sărați. Dacă ai puțin timp la dispoziție pentru pregătirea mesei, un astfel de produs te poate scoate ușor din încurcătură. Aportul de proteine pentru 100 de grame de pește la conservă este de circa 19 grame la un conținut redus de calorii dacă respectiva conservă este în suc propriu sau apă. Ia gustări proteice. Dacă obișnuiești să iei gustări, asigură-te că ai la îndemână alimente cu mai multe proteine. Unde arahide cu felii de măr, brânză proaspătă cu scorțișoară, semințe, nuci și îndulcitor sau servită pe un cracker sărat cu ardei și pătrunjel tocat, iaurt grecesc sau de soia cu semințe, năut copt cu mirodenii, nuci și semințe, humus cu legume. Te vei simți mai sătul și nu vei mai întinde mâna spre chipsuri sau ciocolată. Iaurtul grecesc este un aliment foarte versatil, ușor de adăugat în combinații gustoase sărate sau dulci sau ca bază de dressing pentru salate și sosuri. Datorită modului de producere, este cremos chiar și la un conținut mai mic de grăsime, însă foarte bogat în proteine, 5-8 grame la 100 de grame de produs. Poți alege și batoane proteice care se păstrează bine și sunt ușor de transportat. Citește însă ingredientele. Păstrează ca alternativă shake-urile proteice. Suplimentele cu proteine sunt foarte des promovate de cei din lumea fitness-ului ca soluție convenabilă pentru a-ți face plinul cu proteine și a crește mai repede masă musculară. Dacă vrei o gustare sau un mic dejun rapid, poți alege un shake cu proteine din zer, cazeină, soia, albuș sau mazăre în combinații simple sau cu fructe sau lapte. Probabil cel mai des întâlnite, proteinele din zer au un avantaj față de celelalte atunci când vine vorba de nivelul de sațietate,
dar și ca valoare biologică, adică organismul le poate folosi foarte eficient. Proteinele din cazeină, tot o proteină din lapte, stau de asemenea bine la acest capitol. În general, majoritatea persoanelor își pot asigura necesarul zilnic de proteine doar din alimentație. Sportivii și persoanele vegetariene și vegane trebuie să acorde într-adevăr mai multă atenție cantității de proteine consumate și să se asigure că au toți aminoacizii esențiali. Dar cum afli câte proteine conține un aliment? Dacă este vorba despre un produs ambalat, vor fi menționate ingredientele și valorile nutriționale, inclusiv câte grame de proteine are. Așadar, citește cu atenție eticheta. Dacă este vorba despre un produs neambalat, cum sunt fructele, legumele, nucile, poți căuta pe internet aceste informații. Sunt sigur că te întrebi câte proteine trebuie să consumi zilnic. În medie, un adult ar trebui să consume minim 0,8 grame de proteine pe kilogram corp pe zi și între 10-35% din caloriile zilnice. Asta înseamnă că o persoană de 75 de kg ar trebui să consume aproximativ 60 de grame de proteine pe zi. Totuși, aceste valori variază în funcție de vârstă, gen, nivel de activitate fizică, putând ajunge la 1,7-1,8 grame de proteine pe kilogram corp pentru sportivii de anduranță și chiar mai mult la cei din sporturile de forță sau cei care vor să-și dezvolte masa musculară. Dacă vrei să-ți personalizezi dieta și consumul de proteine, astfel încât să-ți susțină obiectivele de sănătate și fitness, te sfătuiesc să te adresezi unui nutriționist. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul meu.